De anul acesta, piața reghineană de desfacere se va putea bucura de un vin obținut printr-un nou proces de vinificație. Fermele dinspre Breaza cuprind cea mai extinsă suprafață de viță de vie în producție, și anume 16 hectare. Evident, obțin și o producție însemnată de struguri și vin, dar administratorii nu vor să se oprească aici, așa că din acest sezon implementează un nou procedeu de vinificație. Să obține un vin deosebit în acest an, ținând cont că am intervenit și în procesul de vinificație cu niște operații mai speciale, cu deburbare, cu fermentare în vase de inox, cu controlul temperaturii mustului în vasul de inox, deci o fermentare dirijată și inclusiv cu însămânțarea mustului cu drojdie selecționată. Reghinul se poate considera binecuvântat și la capitolul producție de struguri și vin. Localnicii amatori de degustări, dar parcă și mai mult vizitatorii știu să aprecieze producția locală. Majoritatea dintre ei nu înțeleg însă de unde vine savoarea vinului de Reghin. Ei bine, sunt două mari secrete. Primul ține de amestecul de soiuri. Ne aflăm într-o parcelă cu un amestec de soiuri, din care avem și soiuri cu struguri de masă de o calitate deosebită, și soiuri cu struguri de vin, șasla în cadrul soiurilor cu struguri de masă, coarnă în cadrul soiurilor cu struguri de vin, domină feteasca, iordovana, muscatul otonel, care în condițiile de anul trecut și de anul ăsta întrunește niște calități gustative și enologice deosebite. Unii nu vor crede, dar al doilea mare secret al vinului de Reghin este arealul în care crește vița de vie. Fermele dinspre Breaza au fost bine gândite ca așezare, astfel încât plantele sunt protejate de factorii nocivi, dar beneficiază de condiții care favorizează dezvoltarea și acumularea de zaharuri naturale. Dacă ne uităm foarte atent la suprafața pe care este amplasată vița de vie, este efectiv un amfiteatru cu, cele două laturi, stânga-dreapta, pe care i-am plasat câteva parcele de viță de vie și o parcelă centrală. Așa, deci acest microclimat din zona Reghin este deosebit de favorabil, s-a dovedit și pentru soiurile aromatice, muscatul otonel făcând parte din cadrul soiurilor aromatice. Vița de vie a avut un an excelent în zona Reghin. Deși seceta s-a menținut, distribuirea precipitațiilor de-a lungul anului a fost alta și a favorizat dezvoltarea bobului de strugure. În plus, temperaturile ridicate din ultimele săptămâni, compensate de frigul din timpul nopții, au favorizat acumularea zaharurilor naturale în bob. Ca dovadă a producției bune este media de peste 8.000 de kilograme la hectar obținută de ferma horticolă.